Bine că am reușit să mă schimb, fac un duș repede, cazarea a mers ușor pentru că m-am cazat la același hotel care am stat și până să plec în Sydney. Știam joaca, n-a fost o problemă prea mare. M-am spus că merg către Eureka Tower, e Sky Deck, cel mai înalt punct de aici din Melbourne, nu știu exact, o să vă spun după aceea, nu știu exact câți metri are înălțime. Orice caz e un punct turistic, o atracție turistică. Am luat-o pe scurtătură așa. V-am spus, oricum nu arată, sunt zone și aici în Melbourne, le-am arătat, care arată așa ceva de genul ăsta, dar nu le comparăm cu Sydney-ul. Nu mai știu, parcă pe la grafitul este pe aici a filmat și ăsta, cum îl cheamă, Cosmin Avram, mi se pare mie, nu mai știu sigur. Și am văzut așa câteva frânturi. Ca de obicei, așa cum fac mereu, o să încerc să merg pe jos. Cu ocazia asta pot să vă arăt și orașul mult mai bine decât și eu dintr-un tramvai sau dintr-un autobuz. Acolo în față e Southern Cross Station. Ce șmecheră e clădirea asta aici. Spuneam și în vlogurile trecute despre Melbourne că lângă arhitectura asta ultramodernă găsim clădirile astea coloniale pe vremea britanicilor, pe vremea reginei Victoria. Uite, frate, cea mai tare garsonieră posibilă, doar omul și umeraș și dulap. Adevărăciune. Adevărat. Are, frate, omul, dacă își permite, are. S-a luat garsonieră la Melbourne. Bravo lui, bravo, cumete, ești marfă. Deci ăsta e topul, să mor dacă nu e top ăsta. Cum zice al nostru, topul de pe lume, ăsta e un cam sufletul ăsta. Haideți că încerc să nu mai... Mi-e greu să-și filmez, trebuie să am și navigator, v-am spus eu pe jos. Să ajung la Eureka Tower. Trec prin tot felul de zone, așa cum am obișnuit deja, la mine totul e contrast. Plec de la aia, de la Lux până la sărmâna doamna. Plec de la Lux și ajung la Boschetăreală și după aia plec la Boschetăreală și ajung la Lux. Așa se prezintă râul Iara. Faleza lui e un spectacol de lumină, de culori, seara mai ales. V-am mai prezentat câteva aspecte, cât nu mai țin minte dacă a fost pe YouTube sau pe TikTok, pentru că, știți, am content și pe TikTok. Am mai mulți urmăritori, contra tuturor așteptărilor, am mai mulți urmăritori acolo decât pe YouTube. Uitați cum arată, cum pot să arate orașul ăsta de frumos. V-am spus și în vlogurile trecute, aș pune între primii 5. Era vacant, păstram un loc eu acolo. Acum, dacă în călătorile mele următoare să mai găsesc un alt oraș, mai șmecher, mai scot din ăștia și pun altele, ca la fotbal. Pleacă unii din clasament, alții intră. Cred că e 89, Sky Deck Melbourne. Am ajuns unde trebuia să ajung. Un alt punct de atracție, ați văzut, pentru cei care mă urmăriți, în fiecare oraș, în fiecare localitate, în fiecare țară unde am mers, am încercat să arăt totdeauna ce este cel mai frumos. Când v-am arătat și locurile alte, de asta, nu știu, am avut un content așa. Eu mă consider original. Și știți că de multe ori poate m-am băgat în clinch-uri care nu trebuia să mă bag, dar nu am căutat cu orice preț niciodată să mă măresc numărul de... Deci să măresc eu numărul de, știu eu, de vizualizări, sau pentru că, să vă am spus sincer, când bine, aveam alte așteptări când am început să fac vloging. Eu nu sunt nici vlogger, nici influencer, nu sunt nimic. Când am început să postez eu, să public aceste lucruri, aveam poate alte așteptări. Oricum am convins pe parcurs că nu e ceea ce noi românii, în general, cu scuzele de rigoare, nu vorbesc în masă, căutăm și ne interesează. Și locurile astea, după ce că nu e atât de contentul ăsta căutat, sunt ocupate de cei câțiva vloggeri care oricum poate că au content mai frumos, poate că arată, mă rog, sunt câțiva acolo, e Backpack, e Cristi, e Daily Sugar, e, mă rog, Marcu, știu eu, nu poate eu omit acum pe toți, nu vreau să-i bag într-o oală pe toți, în fine. Și e greu pentru mine să vreodată să monetizez. Orice caz, atât cât timp o să mai filmez și o să vă mai arăt, o să încerc să vă duc în cele mai frumoase locuri și v-am spus, o să vă arăt, nu o să fie nimic în contentul meu, nu o să încerc
Nici măcar nu încerc să schimb nimic, pentru că, am spus, sunt dezinteresat, nu e ceva financiar, nu e... Eu am băgat, v-am și spus, am băgat 2000 până acum în niște camere care nici măcar nu le folosesc și niște aiureli. Haideți să urc sus. Mecherie rău de tot, am luat tichetul complet, am fel de teatru, vezi în 3D, absolut tot, te plimbă prin tot orașul Melbourne și împrejurimile orașului, șmecher rău de tot, șmecher. 297 de metri mi se pare că are acest turn. Hai să vedem toată lumea de sus. Dacă am văzut și New Yorkul, am văzut și de aici, eu nu mai știu ce. Și Singapore, recent. Parisul, sorry me, excuse me. Cam așa apare. Orașul Melbourne văzut de sus. Nu știu, dar avem și soarele, nu e gram de nord, chiar se vede și mecheră de tot. Ce șmecherie! Asta este ce vă spuneam, râul Yarra. Se varsă golf acolo, St. Kilda. Nu știu cât de bine puteți vedea, dar e o minunăție ce văd eu de aici. Frumos. Vedeți că putem vedea lumea. E lumea de sus și chiar și ne fiind academicieni și ne avem vreun limbaj din ăla chiar de academician, ne fiind ea matematicienii, un pește prăjit, noi golanii. Putem să vizităm lumea și fiind golani. Să o vedem, așa cum e ea, toată frumusețea ei. Înțelegeți? Ce poate să fie, frate, mai frumos decât ce pot să vă arăt eu acum? Tot orașul Melbourne de sus de aici. Stau oamenii la o bar de vin și privesc minunăția asta. Ce vedeți acolo sunt arenele de tenis, le-am prezentat. Acolo se joacă turneul de Grand Slam, ATP de la Melbourne. Dacă vedeți chiar arată bine. Mâine o să încerc să merg tot pe faleza râului Yarra. Gata, mă duc la aici acum. Aici e topul de pe lume, că nu sunt geamuri. Scoatem mâna afară. Cam bate vântul, cam strânge costumul, dar în rest e bine. Cum arată orașul. Aș sta să vă arăt cea mai tare șmecherie unde am fost. E o cutie, the box, Edge, care iese din clădire și are podele de sticlă. Din păcate nu poți să filmezi, nu te lasă să filmezi acolo. Acolo mi s-a întâmplat să nu mă las să filmez aici, de fapt și știți unde mi s-a mai întâmplat, la Grand Canyon. Ai Skywalk acolo, sau nu mai știu cum aici, și acolo nu ai voie să filmezi, să faci decât din fotografii. În orice caz, e o șmecherie tare de tot aici, e mare. De asta vă spuneam în toate vlogurile mele. Toate vlogurile mele. Da, frate. Merită lumea asta văzută. Nu trebuie să fiți miliardari, nu. Dă-le dracu și dă BMW-uri și dă palate până la urmă. Murim și nu le luăm cu noi în mormânt. În fine. Asta eu văd, asta o văd șmecherie. Să stau pe aici, să mă plind. Uite, vorbesc cu voi de aici, de sus. Nu că vorbesc cu voi de sus, să nu mă înțelegeți greșit. Și se vede strada și de acolo, din cabină, imediat. O să încerc, când o să iese din clădire, o să încerc să o filmez, să vă fac o idee, acum se poate vedea. O
Bă, ce catești. Super șmecher. De view de aici e super șmecher. La Osaka am avut un view așa, șmecher rău de tot. Și la New York, iarăși, Empire Building, nu pot să spun. Cam așa este cabina de acolo din clădire. Ia, nu știu dacă se vede atât de bine. Ești, să zic așa, suspendat deasupra străzii. Vă arăt așa ca o idee. Faceți așa o idee. O să fiți probabil curioși. Orice caz, e moarfă rău de tot. E supărat, e adevărat. Stați 2 secunde. Uite. Uite oameni. Podeaua de sticlă, de tot se uită și ce pot să vadă jos acolo, să vadă strada. Cam asta, cam așa vezi de acolo. Excuse me, sorry. Cam atât de aici de pe tower. Să văd și unde o să mai merg. Oricum e încă de vreme, e lumină. Am astăzi, am mâine, chiar și poimine o să mai plimb pe aici, o să mai filmez ceva până plec la aeroport. Am terminat aici cu turnul, mă îndrept către Horsey Line. E celebra stradă cu graffiti, cu street art a orașului Melbourne. Am văzut că am pe jos decât un sfert de oră de mers. Să încerc să filmez și acolo. Și după aceea o să caut și eu undeva să pot să mănânc. Probabil că o să merg tot în Chinatown. Oricum mâine o să fie mult mai multe de filmat. Să am toată ziua la dispoziție. Pentru că vreau să... Deci, de ce să fiu egoist, să văd decât eu Melbourne-ul. Să vi-l arăt și vouă, v-am zis, oraș extraordinar, așa că merită arătat cât de multe locuri și lucruri posibile de aici, din acest oraș. Acolo s-au fost și v-am arătat cât de frumos se poate vedea orașul. Melbourne. Da, am spus că să merg pe jos. Cam așa fac în fiecare mare oraș al lumii pe unde merg. În general, dacă distanțele sunt mici, sunt scurte, merg pe jos pentru a filma cât de multe. De asta, de multe ori spun că și cu filmatul ăsta mi s-a cam luat. La bine merg, chiar dacă aș vedea că am un spor sau ceva, dar de multe ori nu am. De asta m-am descurajat, vă spun la modul cel mai sincer, m-am descurajat total cu YouTube-ul și cu TikTok-ul nici. Mă rog. Păcat totuși să nu împărtășesc cu voi, pardon. Cum am spus, am cele mai șmechere locații și cele mai tari locații. Australia, Statele Unite. Dacă e să le iau așa, backpack n-are ce căuta nici pe aici, nici în Statele Unite. L-a intrat în Mexic, la unde a fost, de la ugonitea de acolo. În fine, răutăcios cu ei pentru că jignirile care s-au adus acum în timpul campaniei astea electorale, că în rest nu aveam nimic cu ei, dar oricum, locațiile mele, fără să mă umflu acum, fără nicio umflătură, locațiile mele nu prea le calcă mulți, înțelegeți? Lumea s-a dus așa, pe Sud-America unde e mai ieftin, Vietnam, Bali, alea unde iar e ieftineală, au prezentat că cine știe ce e acolo, sau Filipine, și au început să facă oamenii postări, vloguri de acolo. Ce mișto se vede și râul Iara. Și au prins la public, înțelegeți, da, la așa ca locații. De asta de multe ori îmi fi și mie așa nebunit. Eu chiar popa prostul sunt, mă, frate. Că n-am limbajul, păi ce să, dă-mă să-l iau. Nici nu-l schimb. Înțelegeți? Pentru că atunci n-aș mai fi eu. Aș fi altul. Și dacă nu mai sunt eu, ce rost are să mai fac vlogurile astea, nu? Ați înțeles? Au venit extraterestri. Stă vine țiganul ghete, uite ce bolid are. Și să o iau așa puțin la pas către
celebrele graffiti, street art, am spus. Sunt unul dintre singurii care poate să vă arate, nu mai spun că sunt singurul, unul dintre puținii care pot să vă arate absolut orice. Aici unde o să vă duc a filmat și Avram, nu știm Avram, nu știu dacă a fost aici pe turn sau pe unde am umblat eu pe aici în fine, nu-i urmăresc. Nu am nimic cu el sau cu nici, am avut o singură dată, un clinch, așa, am vorbit eu pe dos, mi-a cerut scuze, în fine. Și nu mai știu, că a mai fost Mariana Ventures pe aici, ăla e un băiat cu minte, ăla care de treaba lui acolo, nu se bagă în clinch-uri și cine mai fost eu și cu Andreea. De la ora actuală bântia ăsta, backpack odată, că am văzut și eu, că domne, că s-au ridicat, ea spunea ceva, el, că el e număr. Bă, frățioare, tu ai fost, mă, numărul 1 odată. A fost o dată ca niciodată. Dar n-ar fi, nu s-ar mai povesti. Tu ai fost odată, că tu ai început șmecheria corect, da. Atât. A rămas acolo șmecheria ta. Înțelegi? Și au venit alții din urmă. Și ăia cel puțin, băieții aia doi, Ion și cu băiatul ăla și cu fata Ion și cu Andreea, bă, sunt pregătiți, n-am nimicat cu ei. Mai bagă, mai artificiale, mai umflă, dar vezi că au numai locații de-astea șmechere. Că unde backpack, nu bag călca în viața lui. Înțelegeți? Că la backpack e multe spoială. El dacă a lucrat în televiziune, știe să o ardă. Bagabonțește, frumos, bagabonțește. Nu o arde, nici bagabonțește. Înțelegeți? Am ajuns unde trebuia să ajungem, cred. Ce mișto e și pe aici. Flinders Street Station, iarăși un alt simbol al orașului. Aici v-am filmat acum câteva zile, Fred Square, St. Paul sau parcă această catedrală aici. Mi se pare că St. Paul. E și lume. Stradă mai animată, excuse me, puțin mai animate, St. Paul, da, St. Paul Catedral, vedem și aici. Și aici e statuia lui Matthew Flinders. De asta navigator, omul ăsta a fost navigator și de asta îi spune și la stație Flinders Street. General, băieți bune, așa, amabili, australieni ăștia puțin cam țăruși, cam țărănuși, prescurtează cuvintele, mă rog, osii. Și englezii mai râd de ei așa. Cred că și ei de englezi. La urmă să fie sănătoși unii și ceilalți. Înțelegeți? Ce mișto e aici. Și aici avem Hosserline, celebra Hosserline, plină de artiști stradali. Hai, s-a filmat și ăsta aici, cum îl cheamă, Cosmin Avram, acum de curând, nu de mult timp. Sper să nu mă înțelegeți greșit, dar eu filmez unde vreau să filmez, nu că am văzut pe ăla sau că am văzut pe ălalt. Înțelegi? Eu singurul vlogger de la care m-am mai inspirat așa și când am făcut astea ale mele, ghetto sau astea, e de Spania. Ăsta este singurul vlogger de la care m-am inspirat. De ce? Pentru că omul în general, eu am ceva în comun cu el, adică un trecut. Exact, eu nu știu dacă care îl urmăriți, să vedeți. Mamă, cum ești pe aici? De asta să vă arăt. Eu bana vreo pizdeț. Hai să o luăm așa pe jos. Nu e... Deci asta e atracția locului în sine. Grafitile astea nu e periculos, nu e... Bă, că mai stă și câte un... Dacă e street artist, mai doarme și câte un
Artis lăsa strada la aici, uite omul. Ăla avea garsonier, ăsta are recamier. Uite-l spal nostru. Se odihnește și el. Se odihnește și el puțin. Uitați, până la urmă că și bazacorile ăștia atrag și sunt o grămadă de oameni care filmează, care fotografiază, instagramiști. Au avut toate limbile și aici vorbind, mai puțin limba română, pentru că cel puțin în privința asta m-am spus, nu suntem educați deloc, suntem chiar needucați. Suntem sălbatici. Am spus în nenumărate vloguri, noi atât am știut, am învățat noi din faptul de a călători, șezlong, palmier, piscină, nici măcar la mare, la piscină, că mai bine, acolo că nu sunt valuri. Și nu le mâncă rechinul. Și cacapi și papa. Hai să ne îndopăm, sau nuba și proaba de șampanie. Asta știm noi am învățat noi din traveling, din călătorii. Pe o parte, toate că i-am mai atacat așa, și pe backpack, și pe Cristina, și pe o partea asta la altă. Deci aici nu pot decât să îi laud și să-i felicit, pentru că oamenii încearcă, sau v-am mai spus eu, o fată foarte, foarte bună, are din păcate TikTok, numai pe TikTok are content, Laura călătorește și foarte șmecheră fata. Și tot așa încearcă să învețe pe toți să călătorească pe budget, adică pe bani puțini. Acum, e că depinde de noi, că poate fac și o parte dintre ei, unul dintre ei sunt și eu. Noi încercăm, facem tot posibilul, bălmăjim pe aici, dar din păcate sunteți puțini care, la mine cel puțin, care vă uitați și cred că și mai puțin care mă ascultați. Acolo în față e Crown Casino. Mi-a spus o doamnă care locuiește aici în Melbourne, mi-a lăsat un mesaj pe TikTok, am impresia, da, pe TikTok, și mi-a spus că ar fi un show de lumini sau ceva de focuri acolo. Gas Brigade, am văzut ceva și pe net. Merg și eu să vedem dacă pot să văd acest show, dacă nu, măcar fac așa, uitați, frumos se vede. Încă o dată vă arăt Eureka Tower, turnul ăla înalt unde am fost acolo, și râul Iara. Cât de frumos e la acum, la lumina serii. Înțelegeți acum de ce am eu așa problemele mele. Când văd că nu am treabă cu vlogării ăștia, că sunt de ani de zile, oamenii aleargă, umblă, au investit în tehnologie, în aparatură, în una, în alta. Eu am treabă când mă uit că eu, deci mă chinui cât de cât, dar să arăt ceva frumos. Și văd că vine câte un de la nespălat, incult, semi-alfabet. Eu de bine de rău știu să conjug un verb, mai mă descurc să fac și un radical din nu știu cât. O mulțire, o adunare, alții nu știu tabla mulțirii, nu știu să scrie, să citească, nu știu numele lor. Și te uiți, decât înjură, jignesc și vezi că au bă, zeci de mii de urmăritori și de alea. Păi și eu stau și mă gândesc multe ori, bă, dar ce rost are să arăt eu toate lucrurile astea și locurile astea? Nu de vizitat, că de vizitat oricum le-am vizitat tot timpul și le vizitez pentru că îmi place mie, dar ce rost ar avea să mă chinui eu, să le arăt, să le postez, când mai mă și înjură câte unul câte altul. Bine, nu mai bag în seamă, hater, de obicei, deja nici nu le mai răspund, am început să le dau blog direct și nici nu prea mai am acum. Spun sincer că nu prea mai am hater. Rar câte unul pisticolea. Deci, promit că din ziua de astăzi nici că o să le mai dau nici răspuns, nici mai bag în seamă, în fine. Poate să înjure cât vrea, să facă, să... Dar spun așa că, o chestie, nu prea îmi dă mie, îmi dă cu virgulă puțin, când fac calculul ăsta, încă îmi dă cu virgulă, nu știu de ce. E ceva... Lăsați voi în comentarii dacă vi se pare vouă, fac eu ceva greșit sau nu știu. Dați voi un sfat, nu știu ce să zic. Ce mișto e și aici pe faleza râului Iara. O frumusețe și aici.
Casino. Mai în față avem Nobu. Pe net mi-apare că la ora 6 acum ar trebui să fie show-ul, dar nu știu, eventual o să trec, cred că pe partea cealaltă, s-ar putea să vadă mai bine de pe partea cealaltă sau nu știu, nu știu ce să zic. Mai stau puțin, e 6 concert aici în Melbourne, după amiază, și aștept să văd dacă o să fie show-ul, dacă nu, nu știu ce să program o să mai, oricum trebuie să merg undeva să mănânc și eu. Am o foame de... Foame. Ce vă spuneam mai înainte de vlogurile mele, că mergem și pe la Sărmani, la nenea ala cu garsoniera și la nenea ala cu recamierul. Am mergem și pe la miliardar pe aici, Nobu. Da. Nu sunt pe Scobar să mănânc aici. Dar nici n-am venit cu parizerul Traiston, cum fac mulți din închipuiții ăștia miliardari ai României. Pleacă în Grecia, Paralia, Caterini, ata știu. Și Tasos cu mașina, cu garnița, cu bucăți la găleată și cu parizerul în Traiston. Înțelegeți? Eu nu mă duc așa, poate mă costă mai puțin pe mine pe aici, pe unde sunt decât pe ei. Vedeți, v-am spus că unde nu mă lasă, dacă nu mă lasă să intru pe ușă, intru pe fereastră. Și tot intru și eu. Frumos aici. În casino n-am voie să filmez. Ok. I know. N-am voie să filmez în casino. În spatele meu acolo. Casino. Știu de la Macao că nu ai voie. Și de la Las Vegas. Da, frate, dar frumos e și aici. Când eram la Macao și am spus tot așa într-un vlog, frate, nu trebuie să... Spuneam că intru și eu pe acolo, nu neapărat numai unde intră miliardari, intru și eu. Și uitați, în România, în training, în alea, bine, hanoracul de la Gucci și șapca de la Dior, dar tot neechipat corespunzător sunt. Înțelegeți? Și cu ținut în sport. În România nu mă lăsau, poate, că erau figuranți. Am intrat așa și în Macao, și în Singapore, am intrat așa și în Las Vegas, am intrat așa peste tot. Înțelegeți? Fără să fiu miliardar, eu ăla, cocalarul, cum spuneți voi, eu ăla, interlopul, infractor, uite că am intrat, frate. Și mă dă nimeni afară, pe mine. Înțelegeți? Deci nimeni absolut nu m-a dat afară. După unde am umblat. Care nu acolo. Deci să nu fiu înțeles greșit, eu nu joc un rol de miliardar, de carton, nefiind acel miliardar. Eu îmi joc rolul meu, totdeauna caut să fiu natural, să fiu ceea ce sunt. Că vreau să demonstrez tuturor că pot și eu să umblu pe aici, pe unde umblă numai aia șmecheri. Oricare om pot să facă treaba asta, numai să aibă puțin tupeu, puțină dorință, mă rog, puțină bibilică, să-l ducă bibilica, cum spun eu. Credeți? Cer să văd dacă să aștept până la 6 să văd show-ul, dacă o să fie, dacă nu e greșit ce mi-arată pe net și după aceea, mai mult ca sigur, merg undeva să mănânc și eu. Frumos, parcă e și lume mai multă decât era la Sydney. Bine, și Sydney acolo la Opera House arăta bine de rău de tot. Dar cam atât, vedeți, în schimb Melbourne arată bine peste tot. Ce frumos e!
cazul în care va începe show-ul, să trec pe partea cealaltă de stradă, să-l văd de stradă de râu, să-l văd mai bine. Pentru că părăsc că ce am văzut în net e ceva frumos. De asta vă spun, vedeți, de multe ori și TikTok-ul și YouTube-ul vă arată și vă ajută. Dacă urmăriți vlogger, urmăriți ăștia, vă arată și vedeți și locuri pe care știu eu, locații pe care poate că de unul sigur n-ați ști să le vizitați. S-a întâmplat și la New York, mi s-a întâmplat și în China, mi s-a întâmplat și aici, în Melbourne, mai multe locuri. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. E frumos, ce să... N-avem ce să spunem. Cer să închei aici acest vlog. Știți și dumneavoastră, călători pe 7 continente, să ține de promisiune, vă va arăta tot timpul cele mai frumoase locuri de pe planeta Terra. Dacă aș putea, vi l-aș arăta și pe alea după Marte, dar din păcate nu știu cum să ajung acolo. Trebuie o scară mai lungă sau știu eu, n-am carne decât, n-am decât beu, n-am au și beu, am atât. N-am pentru navetă spațială, nu. Haideți, vă las să lăsăm gluma, vă las cu bine, vă pup, v-am pupat pe toți călători pe 7 continente. Vă va delecta în continuare, va încerca să vă delecteze cu cele mai frumoase imagini și cele mai frumoase locuri. Locuri minunate pentru oameni minunați. V-am pupat.